Salutare, lume bună! Bine v-am găsit aici la un nou clip de la Los Angelesul vostru. Bă, astăzi jucăm așa ceva mai... un timp mai interesant, să zic așa. Ne jucăm un Zed midlane. Bă, nu mă tare și eu cu Zed-ul. Cred că am avut vreo 5-6 meciuri la viața mea, îți vai de pula mea. Da, bă... Marius Mecheru, eu zic că se descurcă cu orice. Hai că încercăm acolo un Zed. Am mai văzut niște jucători că se joacă bine Zed. Pot să mă joc și eu bine Zed. Bineînțeles că Marius Mecheru, toată lumea zice de mine. Mă, Marius, că nu te și juca alți campion, că nu știu ce, că... Bine, când eu... Sunt meciurile alea pentru masterat, pentru grand masterat, pentru mai știu eu ce... Ce meciuri am acolo. Hai să vă arăt cum se dă midgap-ul la cel mai înalt nivel cu, cu Zed-ul nostru puternic. Ne jucăm versus Lissandra. Cred că it's a counter matchup here, da? Bă. Cu aia mă joc invers campionul ăsta. Nu cred că trebuie să mă duc așa de aproape să-i dau auto-atacuri, nu? Nu se joacă campionul ăsta la auto-atacuri. Fiți atenți, mă, schema Marius Mecheru. Facem level 2. Beat gap. Cu aia nu mă știu juca alți cam... Nu mă știu juca campionii ăștia asasin pe mid lane. Pe mid alane. Farmă-mi, frate. Bă, cu aia mi-a dat doge, mă. Bă, vezi că ăsta e hacker, mă. Ăsta e hacker din ăla, mă, pe mid lane, mă. Hai să-mi pun și eu sonorul un pic mai tare, că... I-am dat combo, bă, băieți. I-am dat dita mai combo. Eu mă. Fii atent, că am eu o strategie imediat. De Z player, adevărat. Dai, vine ăsta cu Graves la gank. Nu vine. N-are... Fii atent, deci dau ăsta. GG, Jungle Diff. Cam Jungle Diff, mă, n-am să te mai, na, I mean, bă, cam Jungle Diff un tic, nu mă tare respectă jungla, acum stăm sub tură, bă, ne jucăm bine. Stai așa, bă, nu pot să vorbesc tare mult în videoclipul ăsta, că zici că e un meci mai complicat decât ale de la masterat. Fiți atenți cum se dă combo pe Z. Deci mă duc și mi-am luat un Q. Nici o problemă, stați așa că... Mid gap, frate! Mamă, frate, mi-am pierdut ăsta minionii, mi-o dat diferența, mă, ăsta aici. Bă, stați cu minți că... N-are impact. Aici un kill pe Marius Mecheru valorează cât 10 kill-uri. Vezi că cam trolează echipa mea, mă, băiți. Trolează jungla. Ai nevoie de help? Cât are ăsta cooldown? 20 de secunde. Stai că mi-l țin, mă. Bă, vin, mă, să te ajut, bă, Spartule, mă. Stai cu minte, mă. Are iară W, mă. Ce-i, mă, campionul ăla, mă? Ce-i, mă, cu campionul tău? Midgap! Midgap, s-a făcut romul, legit! Bro, asta înseamnă să fii jucător, ăs. Bă, vezi că-l batem și pe ăsta. Hai că-l batem, mă, și pe ăsta, mă. Da, bravo, mă. Ce cu aia? Hai, mă, pe el, mă. Hai, da-s pe el, mă, odată, mă. Vezi că eu îmi țin combo ca să iau eu kill-ul. Ca așa să joacă. Bă, nu știu, mă, ce-am făcut acolo. Pum, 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 pum. Ios, mă, pe Z, mă, ios, mă, pe Z. Midgap, mă. Prrr. Cum se face? Cum face, mă, LL Stylish ăla, mă? Prrr. Prrr. Nu mi-e semă nici cum, bă. Bă, deci eu nu m-aș potrivi deloc, mă, ca și main de Z, mă. Să-mi bat piciorul chat, eu... Cred că... Nu știu ce vă zic chat. Viewers, mă, viewers. Urmăritori. Bă, mie nu mi-ar sta ca main de Z. Ziceți, mă, acolo în comentarii. Mi stă ca main de Z sau salut. Bă, eu îmi fac eclipsă. Că mie îmi place să mă joc Z-ul gen așa mai... Mai așa. Nu știu ce, dar...
Merem pe damage din ăla, pe auto-atacuri și chestii, ca și un melee player. Da, mă, trebuie să fac și eu din ale, mă, ca și pe el stylish, mă. Da, bine, mă. Să nu vă luați cringe, mă, sau ceva, mă. Trebuie să fac... Cu ei, cum fac, mă? Pra! Cum facem, mă, ăla, mă? Bă, nu știu, mă, cum facem, mă. Nu știu, mă, cum face ăla, mă. Lasă așa, mă. Nu mai știu, mă, tot felul de minge Z, Kitsunel, nu știu cum face el. Cred că zice numai midgap. El stylish ăla nu mai cunosc azi minge Z. Mai e zine aia de pe Corea, mai. Mai nu știu ce. Vezi că... Midgap! Midgap! Coaie, it's insane, frate. Vă uitați la combo-urile mele pe Z, mă. Bro, stai cu minte, la respect. Asta înseamnă să dai romuri, n-ai Z? Am furat balaurul. Poate vrei să-ți dau un combo iarăși imediat. Poate vrei să-ți dau un combo imediat. Ai grijă, bă, eu am mai tăti kill-urile de la mine din echipă. Mă. Poate vrei să sar pe tine, mă, Lisandra, fii atent. Fiți atenți. Și-o s-o rata și Kena nu s-o rata atât. Ăsta cu Mastery bagă un kill pe dreapta la Graves. Ești bun. Ești jucător. E ok, mă, să mai întâmplă să mai dai niște kill-uri. Cred că trebuie să-mi fac ăsta pentru Ability Haste, nu? Joc bine. Joc bine campionul ăsta. Pe top ce se întâmplă? Dacă nu-l bat pe ăsta cu Lisandra, mă duc și fac roam-uri. Cam asta face un midlaner. Te duci, faci roam-uri, faci și tu niște chestii. Combo! Mamă, băi, ăsta e combo, mă, de Z, mă, aci, mă, că cred că și un silver player face mai bine combo-urile decât mie pe Z. Un main de Z din silver. Bă, poate vrei să sar pe tine, mă. Poate vrei să sar pe tine, mă, băiatule, mă. Nu, nu-mi dau W, că am brain. Brain. Ce fac băieții pe bot? Mamă, dar ăla nu se pune... Nu se tare joc la muncă în echipă. Din câte... Mamă, frate, dar vezi că a fost jucat aici. Asta a fost calculată. Bun, mă, spre bun, mă, pe Zen, mă. Spre bun, mă, pe campionul ăsta. The best. I'm the best. Bă, să-mi ziceți, mă, acolo că... Mai trebuie să mai încerc campioni, că... Le-am! Zic, haterii o să zică că n-am skill pe Z. Cine știe, cunoște, mă. Astea sunt combo-uri avansate, gen. Nu trebuie să-ți dai combo-urile alea dificile pe Z, că... Trebuie să rămâi focusat la meci, trebuie să te gândești la părțile importante din timpul meciului, nu știu. Dacă îți ratezi combo, e ok. Tot combo. Hai să vedem, merem înapoi pe mid că trebuie să dăm urgent midgap-ul. Trebuie dat urgent midgap-ul, mă, ce naiba. Șepte 3 scorul. Băi, eu zic că car, adică am 5 kill-uri. Ar cam trebui să car meciul, am un item. Ăsta e unul cu unul cu Lisandra, mi-o dat first blood-ul, dar... Cine face roam-uri, mid-ul adevărat, mă. Mid gap. Top gap. Să joacă bine. Un double kill pe top lane. Îmi place ce aud. Hai să facem și noi un rom puternic pe bot. Pe botul nostru. Fiți atenți cum să dă un dive aici. Vă arăt ghituristic Z. Deci. Spui. Deci. Fiți atenți. Păi!
pe bun, mă, la jocul ăsta, mă, acolo, flash din chestii. Cred că scăpam fără flash, mă, dar nu-i nicio problemă. Ăsta e în tufă, fiți atenți. Nu e în tufă. Trebuie întotdeauna să te gândești la ce mai rău, mă. Dacă era în tufă și dădeam walk simplu, era mort. Ea mi-am dat umbra. Bă, fii atent, mă, că păcălești și un plate, mă, că trebuie să păcălești în viață. We have primit-o pe zero cu unu și fidesc și comentez. Tash, man. Thor recunoște că e mid-gap. Thor recunoște că e mid-gap. Atât. Ok, hai să facem itemul ăsta. Și acum m-am blocat cu itemele, dar nu e nicio problemă, man. It's not a problem. Bă, vezi că îmi fur kill-ul meu. Vezi că tu îi dai kill la Lissandra, bă. Ești bun. Bravo. Ai venit pe mid să dai gank-ul. Ai venit... Bravo. Ești bun. Ești bun, frate. Ești bun. Ai venit pe mid să fidezi. Bă, ești bun, man. Ești bun. Ok. Stați așa că trebuie să fac. Stai, mă, că trebuie să... Când îmi dau umbra, mă. Mă, dar sunete de împerechere fac aici. De câini. Bun. Video ăsta se filmează la 1 dimineața. Fiți atenți cum să dau combo-urile, deci. Pui W. Dai combo. Și inamicii își ratează abilitățile și... Și ăsta? Bă. Kill-ul meu. Marius Barosu. Aleo, stai. Oh, dodge. It's godlike. Bă. Ce faci, mă? Bă, ce faci? Mamă, cum am jucat, mă. Faker, what was that? Look at the moves. Faker. What was that? Inhuman reactions, mă, aici, mă. Bă, ați văzut reacțiile mele acolo, cum dau dodge-urile și chestii. Nu mai vezi, mă, așa ceva, pe bune. Chiar să jocă la cel mai înalt nivel, mă, Zed-ul. Vezi că sop cu 2, să cară meciul ăsta imediat. Poți să dea inamici FF15, mă. Rep, toxic. Asta cu Yasuo avea un free kill acolo, dar văd că nu vreau să-l ia. Stai, mă, că ăsta îmi păcălește tureta, mă. Bă, dar asta stă numai pe mid, mă. Bă, frate, ca midlaner trebuie să dai roms. Vezi că chiar putem să pierdem, dar... Nu știu, fidează tare bine, mă, botul inamic. Îmi cam place de botul inamic. N-am ce să zic. Botul inamic, e bot inamic. O, s-a mai păcălit un dragon, mai da, mă. Hai că luăm și noi astea. Ok, merem și noi unde să merem? Putem să-i dăm tare pe mid. Hai să-i facem și la asta un combo să-l lăsăm așa pe în surprindere. Bă, maestri, n-am nevoie, frate, de ajutorul tău. Stai tu liniștit. Deci fiți atenți. Ok, și fiți atenți. Aoleu. Coaie, da... Bă, se trolează, mă, se trolează la... Bă, stai. Eu am jucat acolo, dar... Am jucat-o bine. Așa după... După creierul meu. Bă, sop cu 3, echipa mea n-are scor. Gâgă, team gap. Simplu și la subiect. Bă, vezi că stai meci din ăsta, mă, de 1000 de minute. Stați așa, mă, că... Am jucat-o, mă, acolo, dar... Ăsta cu mestării nu știe să-și de combo. Cum adică are ăsta zonia la ultimata mea? De ce există chestia asta, stopwatch? Devin și eu main de Z. Flash. Flash în el.
Aoleu, aoleu. Vezi că le am cu mecanicile. Vreau să-mi dau flash un el, mă. E ok, mă, e ok. W1 perete. Bă, 8 cu 3, 8 cu 3. Mid gap e mid gap. Nu contează... Nu contează caracterul când ai brațul ca minerul. Vorba aia. Bă, vezi că... Ne jucăm bine, mă, aici. Aoleu. Bă, da. Testez limitele cu campionul ăsta, așa am învățat și Dariusul la început. Mi-ar cam sta Mengeze, ce ziceți, facem serie? Cum vă fac masteratul cu Zed? Cred că rămân hardstack în gold. Maxim platină dacă suntem indulgenți. Fii atent. Că imediat îmi dau combo-urile în ei. Fiți atenți că... 1000 IQ... Mamă, frate, dar mă trolează echipa. Bă, dar trolează și ăsta pe Tomă. Bă, vreau să câștig și eu meciul ăsta, mă. Vă rog frumos, nu mai-mi trolați meciul, că trebuie să vă car, ok? Trebuie să vă car pe tare și nu știu dacă sunt stare cu My Champion. Mamă, dar asta se dă în spate, mă. Dar să joacă pe bine, mă, nenumitii, mă. Fii atent, bum. You have slain an enemy, mid gap. Coaie, legit aici chiar mi-am dat bine, mă, combo, mă. Legit mid gap, mă, adevărat. E ok, mă, e ok. S-o jucat. Enemy killing spree. Bă, dar n-am și eu un pic de lifesteal. I-am dat bait la Lissandra mid-gap. Asta înseamnă să joci bine campionul ăsta. Asta înseamnă să fii jucător, mă. Până la urmă. Ne dăm și noi bază, ne facem itemul ăsta. Bă, și chiar nu știu ce să mai fac acum, că m-am cam blocat. Bă, ne facem iteme ce le vedem acolo la recomandate. N-am multă școală, ce n-ai bagi? Chiar n-am multă școală. Chiar nu am. Bă, stai, bă, jocule, mă, stai cu minte, mă. Stai cu minte, mă, ce n-ai bafaș, mă. Ăsta cu Yasuo, vezi că trebuie să-l pedepsim pe băiatul ăsta cu Yasuo. Trebuie să-i dăm pedeapsa. Să-i dăm o pedeapsă corectă. Gata, frate, astea-s combo-urile, mă, pe Z, mă, aici, mă, adevărat, mă. Să joacă la cel mai înalt nivel, mă. Să joacă la max. Max level, frate. Nu ai cum. N-ai cum să o dai, mă. N-ai cum să o dai cu... N-ai cum să o dai, mă, cu Marius... Marius de Schmecker, mă. Marius... N-ai cum să o dai, mă, cu Marius de Schmecker, mă, aici, mă. Stai la respect, mă, fratelă, mă. Vezi că Z-ul meu... E chiar bun. Farmăm și noi un tic. Hai să farmăm, man. Mai farmăm și noi, mai ne vedem și noi de treabă, mai... Da. Ce să zic eu? Nou tehnic? Ce vorbesc, ce Zed? Stai. The newest pula... Ce? Enough to defeat you? Păi cu skill-ul meu. Fii atent. Bă, dar tu nu crezi că trișezi, fratelo? Gen... Păi un pic am trișat. Stați așa că am eu combo perfect acum. Coaie, legi mid gap 1v3. Stați cu minți, mă, că...
unui Marius Barroso. Stați, vă rog, cumis, nu vă mai tă stresați, mă, atâta, mă. Emporio Armani. Bă, ești bun, mă, dai bine pe auto-atacuri. Ăsta, nu știu, mă, campionul meu e făcut așa, să mai dai un pic, să mai... Mă doare capul, bă, mă doare capul, mă, deja. Tăți neuronii la 1 dimineața, nu, nu mă mai pot concentra, mă, bine, mă. Stați așa că imediat vine Marius Barroso și vă mai arată niște comburi. Cum să câștigă meciul ăsta cu Zen, mă, adevărat. Bă, ce faci, mă? Bă, ce faci, mă, pe meisterii, mă? Ce shutdown, mă, la inamic, mă? Ți-am dat voie să dai kill-uri la inamici? Păi ce facem, mă, aici, mă? Ok. Punem un word aici, deja... Am făcut cam multe meciul ăsta, nu m-am tare așteptat. Midgap! Dai să merem pe boat. Să vă arăt cum să dă midgap-ul la max level. Bă, ce faceți, mă, vau? Voi îmi trolați meciul, mă, că eu chiar vreau să car, eu chiar vreau să dovedesc. Bă, ce ziceți, mă, băgați acolo betul pe mine că... Aoleu! Aoleu, man! Stai, am glumit, frate. Dodge, la ultimată, dodge-urile sunt acolo. Stai. Dau Q-ul de aici ca să meargă acolo. Mamă, frate, dar e complicat campionul ăsta. Îi pentru OTP, pentru băieții cu skill. Oricum, pe Darius îți trebuie mai mult skill. Așa că sunt un pic mai timid cu combo-urile mele. Sunt un pic mai timid, fiți atenți. Schema midgap. S-a dat un pic de haras. Și data viitoare luăm inamicii până surprindere. S-a aici. Un dodge. Una bucată dodge, două bucăți dodge. Una bucată... S-a mort. Nu-s mort încă. Hai că e bine. Bă, dă-i mă pe ei, mă. L-am omorât, bă, e mort, n-are cum să scape. I-am dat E-ul în el. O scăpa, mă. Schema Z. Voi ce mai ziceți, oameni buni care vă uitați la clip? Băgați acolo, mă, pe subscribe dacă vă uitați la videoclipul ăla. Puneți-vă clopoțelul cât e pauza asta de masă. Pauză de băut horincă, de băut apă. De băut pălincă, de băut. De băut spirit, de băut. Nu știu de ce. Ce băut e facem. Bă, o făcut mă inamicii baronul Yasuo cu Graves, mă, iauzi, mă. Ce se întâmplă, mă, aici, mă? Bă, nenămitim să joacă, ce-i drept. Nenămitim să joacă, mă, ce naibă. Stai așa că... Sensibilitatea mea la mouse, mă, setările zi vină meciul ăsta. Că dacă nu eram 30-0. Eram 30-0 dacă erau bine setările făcute. Ce naiba. Shutdown. Stați așa că mere carry-ul echipei. Marius de Barros. Marius Schmecheru. Punem-o... Mamă, ăsta e periculos, mă. Ești crazy. Fii atent, man. Boom. Hasaiu! Aoleu, mă joc invers. Mi-am dat Q-urile W-ului, mă. Mă joc invers, mă. Mamă, fratelu, bă. Optica și astea de pe scaun, mă, să ptice green screen-ul, să se vadă iar patul de spital. Nu, mă, că e ok, mă, e ok.
Să scalează. Schema scaling. Să faci aici. Schema de escalat. E ok, bă, băieți, e ok. It's not a problem. A 1 dimineața îmi vine și mie să filmez clip. Nu, că numai trebuie să facem solo. Aveți încredere in the carry. Stai că mă duc să asasinez pe ceva, mă. Că m-am cam supărat. Cum i-o dat ăla, mă, ultima ta? Bă, dar tăți aveți zonia din enemy team. Tăți vă jucați la counter. Uite, bă, cum dau dodge-urile, mă, pe campionul ăsta. E real cum am jucat-o aici. Mai bine de atâta nu să putem, mă. Dă-i, mă, pe... Bă, vezi că ești morcu. Bă, tu te joci invers. Tu te joci invers la mine, echipă. Ia să o pușează... Ia să o pușează. Midu, n-are treabă. Eu fac red buff între timp, dă-l încolo. Dă-l încolo de mid, mă. Red buff-ul să fie făcut. Are level 17, mă. Coaie, dar campionul meu e useless, man. Ce fac cu el? Își dau tă zonia din enemy team. Zonia. Ăsta-și face stopwatch-ul imediat, ăsta-și face stopwatch-ul, parcă-l văd. Tă joacă cu zonia din enemy team. Nu pot să-mi dau combo-ul pe nimeni. Ăsta cu ea să mă sparge. Dă un Hasagi. Își dă win-wall-ul. Bine, mă, să joacă... Să joacă la nivel în anul. Că team gap sunt 11-7 și echipa mea e slabă. Așa cum zic multe persoane. Silver din vina echipei. Chiar meciul din vina echipei, adevărat. Vina echipei. Yeah. Am cel mai bun scor, 2-7-5-7-3-3-2-4. I-am dat mid-gap-ul și n-am echipă. Nu pot să câștigi când e numai mid-gap, când am careu de interi. Ăștia aș dau... Nu și-o dat flame până acum. Mai rar așa ceva. Vezi că e farm-ul meu, o sărăciu. Câștigăm și noi meciul ăsta odată. Mestrii... Apasă și tu mai bine pe auto-atac. Că vreau să câștig. Ești mort. Coaie, n-ai murit. Bă, n-am murit, că zonia. Aoleo, mă, cum îmi dau combo-urile, mi le dau invers, mă. E bine, meciu, mă. S-a arătat un FF. Pra. Dați FF-ul, mă, că... E winnable, zic băieții. Bă, mă mai țineți în meciul ăsta în timp ce filmez la 1 noaptea. Lăsați-mă să îmi fac videoclipul, o fac content. Give la dragon. Take. Că îl take uim. S-o făcut contentul, ce mai te vrei, mă? Am jucat bine. Să joacă la nivel înalt. Ca de obicei, enemies legendary. Enemies legendary. O reggaeton. Bă, reggaetonule. Bă, mi-am dat bine comburile acolo. Acum apăsăm pe ultimată și shutdown-ul. Mid-gap-ul e mid-gap până la urmă. Nu mai vedeți comburi din astea păze, niciune. Nu mă zic. Ok, hai să... Să câștigă, numai ne trebuie un pic de tupeu în echipa asta. Eu zic că se poate câștiga. Puțin tupeu în echipa asta și eu zic că... Lejer meciul. Oh, dar avem gume de campion, mă. Avem Zed, care e first time Zed. Aproape first time, că am mai avut câteva meciuri. Dar aia nu se pune. Zed-ul trebuie jucat non-stop. Ăsta joacă Swain. Gumă de campion, ăsta joacă Gangplank, gumă de campion, ăsta joacă Mastery și nu apasă right-click. Caitlyn-ul ăla l-ați văzut, da, avem echipă bună.
Am ținut 30 de minute meciul. Asta e o realizare, sincer. Pentru asta merit 1000 de like-uri, cel puțin. 1000 de lichele, de ligheane. Bă, ce faci, mă, acolo, mă? Bun, începem combo așa și îl terminăm cu un kill. Baron. Bă, Baron, frumos, elegant. Bă, s-a făcut kill-ul, s-a făcut baronul, nu? Vorba aia. Care am inventat-o eu. Fiți atenți că s-a asasin, mă. Bă, mai avem un kill pe dreapta. On the right. Shutdown-ul e shutdown. Bă, să câștigă. Frumos. Frumos acum baronul. Și s-o da rocada la meci, mă. Prau, câștigă meciul. Dă-i, mă, pe ăsta, mă. Hai, mă. Îți dai vezi să-ți dai smite-ul bine. Ok. Ok. S-o luat baronul. Dați-vă bază. Bă, s-o făcut baronul. S-o făcut. Aia contează, mă. S-a făcut baronul, ne facem gâau și îi spargem pe ăștia în continuare, nu-i problemă. Bă, s-a făcut baronul, eu strategul echipei, de aici câștigăm meciul, câștigăm pe naiba că merem până în minutul 50. Ăsta e meci din ăla care merg până în minutul 50 și după tot îl pierd. E meci din ăla enervant, parcă văd. Am făcut baronul, mai ținem acum meciul, că noi stăm cu baronul la defensivă, să nu ne mai spargă baza. Da, domnul Swain, ne prezentăm și noi. Ne prezentăm și noi meciul ăsta, că poate chiar îl câștigăm, așa e, 1% șanse. Da, măcar... Nu, el n-are treabă. Acum au revenit. Hai că-i batem aciu. Că-s 3, noi suntem 5. 5 e mai mult decât 3, matematică. Păi, s-o efectua combo, menaci, mă, adevărat, mă. Băi, am bătut, mă, pătăs, mă, bravo, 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 bază. Bază, mă, boților. Bă, apăsați, bă, careva, boților. Ne mă joc cu boți în echipă. Ne jucăm cu boți. Ar defensiva, nice game 3v5. Ați mers... Nice game 3v5. Ce-i cu voi, mă? Nice game 3v5. Aș vrea să l-am pe ăsta cu Yasuo la mie în echipă. Că o făcut cam multe. Dă-i, măi. Dă-i, mestri, dă-i. Apasă acolo pe auto-atac, că ești bun. Apasă pe auto-atac, că ai păcălit și tu un kill. Ești bun, măi, ești bun. Bă, 50 de secunde și vine Balauro. Ce se întâmplă acolo, mă? Facem și noi Balauro. Balauro de aer. Balauro de vânt. Balauro infernal. Nu, Balauro de foc. Balauro de apă. Ce Balauro mai este? Balauro cu chestii toxice, Balauro elemental de munte, tot felul de balauri. GG, am dat 300 damage cu Q, e-s bun. E-s chiar bun, mă, e-s chiar bun. E-s cel mai bun jucător. Bă, da, stai așa, că am văzut eu ceva combo-uri. Deci îmi dau W în spate. Hai, mi-a dat cringerul ăsta ultimata, mă. Bă, îi bateți, mă. Bă, îi bateți. Dați-vă bază, mă, dați-vă bază, că nu-i sfârșit de joc încă. Nu-i până zic eu, mă. Ce vrei, mă, să faci, mă? Bă, dați-vă bază, mă. Dați-vă bază, mă, dați-vă bază, că e ok. O să facă... Mamă, vericule, eu nu știu, mă, ce vreți să faceți, dar... La ăștia li-i frică, mă, să facă dragonul, ei puteau să dea end-ul, mă. N-a jucat-o Lisandro, a apăsat rău pe mine, mă. Joacă bine.
Aici ce se întâmplă? Să dă end-ul numai de către Yasuo. Vezi că ăsta cu Gangplank o păcăli 2 kill-uri, mă. Bravo, bă, băiatule, mă. Bă, băiatul cu Yasuo, mai ușor, mă. Mai ușor că vine carry, eu te-am atenționat, fii atent. Fii atent. În spate, bum, bum, bum. Schema mid-gap. Schema mid-gap, bă, mesteri. Hai la balaur, mă. Bă, hai mă la balaur, mă, botule. A, au făcut inamici. Well, ai, unlucky. Cât mai am până la gă? Mai am încă ceva gold. Dar și când îl fac, să stă bine. Mai îmi trebuie încă puțin. Bă, blue buff-ul e-a meu, că eu scary-ul. Bineînțeles. Hey, mana 100%. Mă piși pe mana ta. Mie-mi trebuie Guardian Angelul. Ce cu tine, mă? Josh Gangplank, frate. Ce-ți trebuie, mă, atâta mana? Ce Josh Gangplank, mă, de campion. Bine, și eu mă joc Zed first time. Bă, sincer, treia să mă duc și un pic la split push match-ul ăsta, dar aia e acum. Să joacă la teamfight-uri. Teamfights. Ia să vedem noi. Nu mă mai bate nimeni la 1v1. Tache la Baron Ashor. Fiți atenți cum se asasinează la cel mai înalt nivel. Opa. Da, s-a asasinat Tina cu echipierii. Bă, dar eu i-am dat combo ăla. Ești mort. Bă, Veric, unde a mers, mă? Coaie, nu mai înțeleg nimic, mă, ce se întâmplă, mă. Fiți atenți, combo. GG Team Gap. Am pierdut. Well, nu mă mai joc Zed în viața mea, nu mă mai joc Zed. Un meci de 40 de minute. Bă, s-o jucat. Ziceți voi, mă, acolo, mă, că n-am jucat bine. Am avut și eu un pic de emoții. Dați FF, frate. Dați odată FF-ul, mă. Ce naiba. Bine, mă, băieți. Cam atât au fost și cu episodul de astăzi. Vă mulțumesc. Stai, mă. Să joacă meciul ăsta. Inamici au mers la Baron în loc să dea end-ul. Ok. Și și-o luat execute la Baron. Inamicii trolează un tic. Da. Vreau să dau ending-ul, dar văd că ne jucăm până în minutul 50. Da, și baronul nostru. Bă, ce mă cu meciul ăsta, mă? Doamne ferește, mă, ce meci. Hai de capul meu, man. Enemy team has stolen Baron Ashor. Cum ți-o fura Baronul Morgana că n-ai smite-ul, frate? How it's posible? Mesh la 100% circărie, mă. Coaie, am luat un pic. Și acum mai iau un pic. Nu, că nu ne dau end-ul inamicii, fiți atenți. Coaie, dar legit eu țin meciul acum. În viață. Am luat picul. L-am luat. Coi, am luat două picuri, mă. Ce mai vreți, mă? Am luat două kill-uri, mă. Și voi ce-ați făcut? V-a furat baronul. Inamicii. Că sunteți buni. De arunca la gunoi sunteți buni. Țineți, mă, baza, mă. Oooo, domnul Gangplank. Mă, eu nu înțeleg, mă, ce meciul ăsta. Am o trolat inamicii. Bă, vezi că e mort ăla cu Graves. Bun. Și acum țineți Yasuo ăla cumva, nu știu. Și nu muriți și e ok. Dă-i pe ăsta, fratelo. Bă, nu-ți dam o charge la... Bă, cum a jucat-o? Bă, cum a jucat-o?
Un meci interesant, putem spune. Vă mulțumesc foarte frumos că v-ați uitat la acest clip de 40 de minute, că zici că v-ați uitat la un film. Vă mulțumesc foarte frumos că v-ați uitat aici și vă aștept la următorul episod de la Boss de Baros, o foc chiar content adevărat. Și vă aștept. Apropo, am băgat un nou overlay. S-a băgat un nou overlay aici pentru când fac stream-uri pe YouTube. Și da, de ce trebuie overlay-ul ăsta? Bun, hai că vă pup. Vă aștept la următorul live stream și la următorul videoclip. Vă pup pe toți. Aveți grijă de voi și jucați-vă Zed măcar la fel de bine cât m-am jucat și eu. Ciao, les.